și bine v-am găsit la un episod. Astăzi ne vom juca Card Wars Kingdom. Da, Card Wars Kingdom. Și nu uitați să vă abonați, like, share și subscribe. Și nu uitați să apăsați acel butonaj de like. Acel buton de like. Să strângem cât mai multe like-uri. Da. Haideți să începem acest joculeț. Acum se încarcă. E cumva ca un fel de cărți. Da. Card Wars, Star Wars trebuia să scriu. Wow, era foarte cool. Ok, să încarcăm. Vă mai spun o dată, nu uitați să vă abonați, like, share și subscribe. Și butonașul ăla mic de like. Să strângem cât mai multe like-uri. Hai să strângem vreo... Oh, șmecherul Jake. Să strângem vreo 2000 de like-uri, da. Ok. Asta simplu. Da. Ok. Ăsta. Să le iau așa. Ok. Bine. Magic attack. Ok, fraiere. Bine, bă! Trebuie 20 de ore. Fac asta. King Jake. Ok, go. Okay, Frank, come on. Okay, de acolo, go. Și începe. Action. Bossule. Aici. Ok, bine, boss. Yes, am cățelușul și merge spre... Ok, haide. Come on! Select target. Oh my goodness! Damage. Come on, bitch. Go. Și începem, băbosule. Păi ce ai făcut, băbos? Nu. Bă, ești prost. M-a omorât. Fuck you. Morțul tăi de retardat. Un shoot. O pun aici. Și ne-a făcut un om. Oh my god, man. Oh, gee. Am câștigat. Stai 5 minute. Ok, haideți să începem. Dacă știți, la mine ninge. Deja au ris, nu mai ninge. Da. Hai să începem. Yep, 1. Mâine o să fac două serii de Minecraft. Da, Minecraft să fac. Minecraft 2. Al doilea Minecraft. Să scriu The Joker. Cum e canalul nostru. Joker. Jumic. Yes. The Joker. Enter. One of the Okay, go. Come on, 3. Come on. Fly. Yet. Bune, cum fac OG. Șmecherii. Deci, da. Ai, băbosule. What? Aici mi arată zic că e Halloween, dar nu-i Halloween de la... What? Ok, man. Zici că e Herobrine ăsta, Jake. Herobrine. King Jake. Wow, e casa lui Fish și Jake. Însă înceapă aventura.
Ok, punem asta aici. Am pus buretele. Oh my god, un ochi. Miam, miam. Mă joacă tu? Nu, da, oh, shit. Bine, ne mai gândim. Oh my gosh. O mănânc pe ăla, că e mic. Ok, joacă tu, fraiere. Nu da! Oh, fucking shit. Hai să pun și pe asta aici. Frumos. Tot eu câștig. Oh, da? Oh, shit! Mă pun unul, că mă or. Ce faci, bă? Oh, yeah! GG. Păi ce ai făcut, mă, nene? Păi ce ai făcut, mă, nene? Nu, hai că iau pe ăsta. Oh, da. GG. Hai, bagă tu, fraier, că geamănta. Oh my fuck, you got this, bitch. Hai că l-am arunc pe ăsta. Oh, suntem din cealaltă. Suntem egal. Suntem egal. Te-am omorât. Și... Poc! Ești mort. Numai tu ești, bebe. Mamă, ce bun e ăsta. A, tu ești, fraiere. Oh, 7. G. Mai ai una? Mai omorât. Bine. Una aici. Și te ia, Gigi. Te-ai despit. Oh, gee. Oh, the fuck is that? Fuck is that? Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Ok. Deci, o să fac o serie puțin mai scurtilică, scurtă. Adică... Liza, taci! Taci, că-i zic! Ok. Hai să începem. Uai. O să le fim și de cloud. Nu mai să jucăm. Oh, ce scăroase. Haideți acum level 1 și hai să punem șarpele ăsta. Ăsta. Din ăștia. Vreau șarpele ăsta. Păi eu am level 1. Da, level 1. Oh my god. Nu merge, my gosh. What? Ah, ok. Ok. Vorbești singur, știi? Era natural, nu știu. Haide.
Fetele voiale au zice că acolo. Deci, da. Deci, da, și ne vedem data. Și nu uitați să vă abonați, mersi de aia, nu uitați să vă abonați și subscribe și nu uitați să dați și să apăsați și butonul de like să strângem 200.000 de like-uri. Oh, GG. Pa, pa.